Accesați platforma Master Didactic și introduceți adresa de e-mail instituțională și parola, în cazul în care deja ați inițiat contul. Datele de conectare nu sunt disponibile decât fiecărui utilizator în parte. Dacă accesați pentru prima dată sau ați uitat parola, puteți să o regenerați accesând secțiunea Ai uitat parola. Clic aici. Se va deschide o interfață în care veți introduce adresa de mail. În cazul unui cont valid, veți primi un cod numeric prin mail pe care îl veți introduce pentru a iniția sau reseta parola. După conectare, veți fi direcționați spre o interfață care afișează toate elementele importante disponibile tipului dumneavoastră de utilizator, editare informații profil, administrare forumuri, administrare clase virtuale, solicitări de acces, notificări, respectiv gestionare de module și studenți. Pentru a adăuga un nou modul de învățare, accesați Adăugare modul. Introduceți toate informațiile solicitate în interfață, completând elementele marcate cu steluță, obligatoriu, pentru a putea publica modulul. Există mai multe tipuri de câmpuri disponibile, unele având rol de text simplu, altele text compus, dar și de tip selecție, care vor putea fi accesate doar pentru a alege informații predefinite. Exemplu, vor fi afișate numai programele de studii asociate fiecărei universități în parte. Pentru structurarea modulului de învățare, vor fi utilizate capitole. Ordinea parcurgerii și alte informații importante vor putea fi stabilite în aceste ecrane. Vă rugăm să consultați ghidul de utilizare. De îndată ce s-au îndeplinit toate condițiile publicării unui modul de învățare și ale capitolelor aferente, acesta poate fi publicat. Odată ce este publicat, programul de studiu nu se mai poate modifica pentru acel modul. În momentul publicării, se fac o serie de alocări de atribute automate pentru a putea facilita identificarea avansată cu diverse corelații. Vă rugăm să publicați modulul de învățare și capitolele aferente numai când toate informațiile sunt corecte și complete. Ștergerea unui modul publicat poate fi realizată numai de către utilizatorii cu rol administrator, experte content pentru fiecare universitate. Ștergerea identifică toate legăturile între modulul respectiv și studenți, programe de studiu, profesori și eventuale drepturi asociate, ștergând toate aceste legături. Odată realizată, această operațiune nu se poate revoca, iar elementele șterse nu vor putea fi recuperate. Interfața afișează lista tuturor studenților înscriși la modulele coordonate. Pentru filtrarea listei, se poate utiliza butonul care permite filtrarea studenților după un anumit modul, nume student sau status portofoliu, încărcat-neîncărcat. La click pe caseta portofoliului, acesta se poate vizualiza al descărca. Pentru vizualizarea și crearea forumurilor se accesează secțiunea în panoul de administrare. La click pe un forum existent în listă se pot vizualiza tematicile conținute de acesta. Pentru adăugarea unui nou forum se apasă Adaugă forum, se completează informațiile, selectăm modulul sau modulele asociate din lista celor coordonate, se apasă Salvează modificările, urmat de butonul Publică. Atenție, toți studenții înrolați pe modulele asociate forumului vor avea acces la acesta. Din colțul din dreapta sus se accesează butonul Tematici și se adaugă una sau mai multe tematici prin utilizarea butonului Adaugă tematică și completarea denumirii și a descrierii succinte. Un forum este vizibil studenților numai după ce conține cel puțin o tematică. Studenții pot posta mesaje pe tematicile forumurilor pe care au acces, iar profesorul poate șterge comentariile considerate nepotrivite, prin utilizarea butonului Șterge mesaj din dreptul postării. Pentru fiecare postare nouă pe care un utilizator o adaugă în cadrul forumurilor pe care există acces, sistemul transmite automat o notificare. Notificările pot fi vizualizate în secțiunea Notificări platformă disponibilă în panoul de administrare. Interfața permite filtrarea notificărilor pentru a le vizualiza doar pe cele citite necitite, precum și căutarea după cuvinte cheie. Utilizatorii autentificați au dreptul de a cere acces pe oricare dintre modulele publicate.
Dacă pentru un modul s-a setat accept automat de la alumni și utilizatorul care solicită acces este un alumnus, atunci profesorul este doar notificat cu privire la acest aspect, acceptul fiind acordat automat. Orice membru extern care solicită acces pe un modul, indiferent dacă are setat accept automat sau nu, necesită aprobarea cadrului didactic. Solicitările se regăsesc în secțiunea Solicitări acces.